Salutare dragi prieteni și bine v-am găsit la primul meu episod de Happy Wheels. Astăzi vom juca niște nivele custom făcute de alți playeri care îndrăgesc acest minunat joc. Și da, vom începe cu cele mai bune nivele făcute în această săptămână și vom începe cu Epic Big Ball Throw. Pentru că, de ce nu? Oh, e perfect, fiindcă este iarnă, albastru, iarnă, da, totul e nu de 2 ori același lucru. Nu, Doamne. Aia s-a dus peste. Din nou. Doamne, ce... Ok, spraf la jocul ăsta. Serios. Ok, o să o luăm de la capăt. Pentru că de... mă bântuie pătrățica aia cu înlocuit. Nu, din nou. Doamne. Nu. Ok, secret. Și secret. Ok, i-am dat în loc și acum... Doamne. Ok, devine... Bine! Ce? Prepare for rope swing? Ok, nu mă așteptam la asta. Chiar nu mă așteptam la asta. Du-te, Steve, du-te, tată. Bun, și acum înaintăm cu mașinuță. Nu înțeleg ce cu mașinuța asta, dar... Ok. Antrenat? Yay! Primul nostru nivel! Super! Bun, să vedem ce... Lucky Wheel, test luck. Dar n-am deloc noroc. Deci să vedem ce... No! Din prima! Ce frumos! Bun, mai jucăm vreo câteva nivele și voi încheia episodul. Chiar nu știu ce să... Ok, Impossible Challenge. Just do it. Just do it! Doamne, va fi amuzant. Aproape. Ok, deci cred că trebuie să iau bănuțul ăla. Nu? Din a doua încercare! Super! John Cena WWE. Trebuie să văd asta. Ia. John Cena! Fight! Doamne! Nu vreau să mor! Așa! Și bine! Super tare! Impossible Pogo. Ok. Da, hai să jucăm și asta să vedem. Hello, I've made the exact same level before as my first level and I got... Așa, views, I was very surprised, așa, bla bla. Niște date interesante de care nu ne interesează. Și stați să văd dacă mai înregistrează, dar nu cred că mai înregistrează. Ba da, mai înregistrează. Asta e bine. Bun, să reintru pe full screen. Bun, și să o luăm de la cap. Bun. Ok, la levele de astea nu mă pricep, să fiu sincer. Dar... Nu! Urăsc harpunurile astea. Nu, Doamne. Ok. Du-te! Nu! Serios, mamă, și credeam că l-am făcut. Ce? Ok, I'm done. I'm so done. Nu mă pricep la nivele de genul ăsta, îmi pare rău, dar... Would you rather? Dar nu mă pricep la nivele de genul ăsta cu Impossible și... Ok, I hope you enjoy playing Would you rather. Ok.
Ia să vedem ce ne rezervă acest press cât while falling. Ok, select burn out, burn to death or drown. Aș prefera să mor în flăcări, fiindcă mor mai repede, nu? Evident. Oh. Wow, ce tare, mi-amortizează căderea când... ce fain. Have taste buds asta înseamnă să faci treaba mare pe gură. Nu vreau așa ceva. Am să aleg... nu știu ce asta, chiar nu știu ce asta. Da, nu vreau să... da, să prin gură. Știți voi. Prefer să nu. Deci, would you rather know how you will die, deci să știu cum o să mor, sau să știu când voi muri. Aș prefera să știu când voi muri, fiindcă poate așa voi putea preveni moartea. Deci am să aleg asta. Oh, n-am nevoie de picior. Have a rewind button. Evident că, sincer, cred că aș alege să am un buton de pauză decât de rewind. Adică de înapoi. Sari. Hai, mă. Oh, Doamne. Nu muri înainte să termin nivelul. Lose your ears or lose your eyes. Lose și eu. Doamne, engleza mea. Da. Aș prefera să-mi pierd ochii. Nu ochii, urechile, că după aia cu ochii pot să învăț limbajul. Nu pe bune. Hai, Steve, știu că poți. Steve. Nu, da. Am avut două nivele neîndeplinite, neterminate. Așa că vom mai juca unul singur și cam asta este. Ia să vedem dacă am să găsesc ăsta. Sword Throw 11. What? I spent 3 lol. Ci că au stat 3 ore să fac nivelul ăsta. Ok, ia să vedem. O fulgere. So spooky. Oh. Oh, da, scuzați pentru lag de aici la calculatorul meu care da, nu-i cel mai bun din lume. Sper să înțelegeți asta. Și îmi pare rău pentru lagul ăsta. Și nu. Oh! Bine, și atât? Sau? Oh, da. Bun. Cam asta a fost primul meu episod din Happy Wheels. Vă mulțumesc tuturor pentru atenție. La revedere!